Prieteni, bună ziua! Suntem în raionul Strășeni, în satul Scoreni. În spatele meu puteți vedea încă o porțiune de tăiere rasă de pădure. Ăștia de la Molțilva o să zică că nu e adevărat, Codreanu a montat acolo ceva, că noi nu facem tăieri rase. Deci o să vede și lemnul cum stă depozitat, ei nu reușit să-l evacueze. Apropo, pentru oamenii care înscriu în comentarii că pădurile trebuie tăiate pentru lemn de foc, eu v-am spus că foarte mult lemn care a fost tăiat și copaci, el stă depozitat în pădure, el putrezește în pădure și parazitează. Și după asta trebuie de curățat pădurile de paraziți. Deci nu e vorba de lemn de foc, e vorba de hoție, de defrișări de păduri. Și ca asta să nu se mai întâmple, noi am solicitat, am făcut și demersurile necesare ca toate mașinile Molțilva să fie echipate cu GPS. Astfel ca fiecare dintre noi să poată să vadă ce caută mașina de tonaj mare la ora 3 noaptea în pădure cărând lemnul și care e traseul și unde a fost dus lemnul respectiv. Pentru că la o distanță de 500 de metri mai în vale, aici în Scoreni, este și o piloramă privată, unde oamenii locuitorii spun că vin furile noaptea și încarcă lemn cu numere de Portugalia. Doi, am mai făcut o solicitare ca toate autorizațiile de defrișare să fie făcute online, astfel încât fiecare dintre noi să poată intra pe pagina web a Agenției Servicii Publice și să vadă cine a autorizat defrișările și dacă defrișările care se fac într-o localitate sau alta sunt legale. Eu vă mulțumesc frumos pentru toate mesajele dumneavoastră, vă mulțumesc frumos pentru indignarea dumneavoastră. Noi suntem tot mai mulți și mai mulți și în primul rând mulțumesc oamenilor care ne trimit și mai multe poze din alte localități. Zilele astea am primit poze și din Ungheni, și din Glodeni. Noi vom merge pe parcursul următoarele luni în toate localitățile, să discutăm cu dumneavoastră, să ne întâlnim cu dumneavoastră, astfel încât să fim împreună, să fim mai mulți și să luptăm pentru protejarea pădurilor noastre.